Suntem împreună la debutul conferințelor INPPA pe 2017 la Oradea cu domnul profesor Traian Briciu, directorul INPPA România. Bine v-am găsit, domnule director! Mulțumesc mult, bine v-am găsit și eu! Cum îi regăsiți pe colegii de la Oradea la acest debut al conferințelor dumneavoastră, ale conferințelor INPPA? E o surpriză plăcută, la fel de mulți ca și până acum, și mai combativi, din ce în ce mai multe întrebări, din ce în ce mai multe probleme dificile, din ce în ce mai multă participare din partea publicului. Practic pot să constat că conferințele noastre nu și-au epuizat, să zicem, interesul, din contră, anul acesta am simțit o creștere a interesului pentru tematică. Avem încheiat un 2016 câteva concluzii despre interacțiunea cu colegii din țară. Ați făcut eforturi mari pentru a fi prezenți în multe dintre barourile din România. Avem un plan de acoperire a pregătirii continue în cât mai multe barouri, mai ales acolo unde nu există centre teritoriale ale institutului. Și vom continua în 2017 cu lucrarea cu decanii barourilor, astfel încât să formăm un program care să acopere nevoile de pregătire continuă pe toată țara. La început de an, câteva proiecte importante pe care vi le-ați dori finalizate, cristalizate în cursul acestui an 2017? Da, doresc o reașezare a principiilor pe baza cărora se formează pregătirea inițială și continuă a institutului, clarificarea tuturor conceptelor ce țin de această activitate și evident punerea în practică a unui cât mai bun colaborare cu barourile în vederea realizării pregătirii continue. Vă mulțumesc, domnule profesor, vă doresc succes. Mulțumesc și eu, mulțumesc.